10 iunie 2020. Am oprit aici pe șantierul unde se execută lucrări la varianta ocolitoare a viitoarei autostrăzi și aici este varianta ocolitoare a Bacăului. Din această direcție este vorba despre obiectul 2, cum este notat el, este legătura dintre drumul național DN2 Bogdan Vodă și drumul național Lilieci. Din acea direcție este șoseaua, vine dinspre Letea Veche, dinspre podul Peștre Bistrița, de partea de sud a orașului, Letea Veche, și vine în continuare, se deplasează către DN2, către Bogdan Vodă, respectiv Lilieci. Aceasta așa este stadiul acum. O parte este betonată, se lucrează, sunt foarte multe forțe de pe șantier, utilaje. Nu știu, nu am voie, nu mi se permite să intru cu mașina să filmez pe zona șantierului, doar aici am intrat puțin ca să văd. Se merge încolo spre direcția spre Bogdan Vodă, spre DN2. Va face joncțiunea în acea zonă cu DN2-ul și va merge mai departe spre nord. Și aici, spre sud, va face conexiunea cu Letea Veche, ieșirea prin sudul Bacăului și va merge mai departe spre sud. Terminat.